atunci când mișcăm... Nu. Când mișcăm un obiect lat asupra feții noastre, simțim că ne atinge ceva răcoros la obraz. Acesta este aerul. Nu-i rău, nu-i rău. M-ai poftit! Dar nimeni... Ia tras! Ia cu Lucreanu, el e capul tuturor. Sfinția ta, da-ți prea. Tu pune o sabie de sabie la veri? Nu se va! Va turnul Sfintei Biserici de Necuvință a Ciorilor, Sfinția ta. M-am saturat de necuvințele tale! Sfinția ta! Avise-mi în jos! Hamenocor! Ileana, treci în casă. Ce cauți aici? Or să vă și stricăciuni să-mi pe turnă. Ți un bloc ca la guștere. Nu știu ce fac. Uite acasă. Hai, acasă. E o gaură aici. Gaura mare? Mare, mare. Nu te mai poate. Nu, nu te mai poate. Băi, tu unde-i? Pe afară. Cum să fie? Nu se mai satură de zbânțuială. Toți vă zbântuiți în casa asta. Alții de vârsta lui sunt de mult la școala fiilor de militari. Că școlița din păcurare n-o fi de nasul dnealui. O să-l dau unde spun eu. Nu-i făcut pentru militarie cum n-am fost eu făcut pentru diaconie. S-o vedea. Luna și stelele sunt luminatorii cerului. Hai să termin tu manualul ăsta. Luna. Când o ajunge băiatul general. Cu ce te dai? Ilang, ilang. Să chemăm la consistoriu. Îndați. Nu se mai poate. Pasemă, sovo. Spuneai că mergem la fotograf. Când spuneam? Ieri, alaltăieri. Decât să dau un frâncușor să mă vadă lumea întins pe tinichea, mai bine cumpăr cu el un coșuleț de brânz sau de păstrăvi. Plătește tata. Las că știu eu cum plătește taic-tu. Mm. Șoarecele când nu intră în bortă își mai leagă și o tidvă de coadă. Ce-i mă, spărietule? Ia bună, prea cu cerem ce creangă. De ce? Te cheamă la discaterie, consistoriu, teatru, ciorile.
Lipsești, cuviosule. Lipsești. Bine. Trage. Pute. Ce e asta? Miranda. S-o pun Miranda. Uh-huh. Și asta? Dentalină. Curăță dinții. Aha. Uh-huh. Miranda, dentalină, ilang, ilang. Aici nu miroase acasă de om. Mâța unde-i? Am măritat-o. Și pasta? Și? De ce? Vorba dumitale. Puțea... Pălănica? Da. Chiar dumnei. Bine. Maică Evgenie, tot îți plăceau matale pletele mele. Ți-o dăruiesc. Să botează robul lui Dumnezeu Ioan și să curăță el de toate păcatele. Ei! Dracul în cur prost îl zace. Bine, domnule Creandu. Cuvioașilor! Copii, văzut azi mâță? Am văzut mâța! Ștefan, câte picioare are mâța? Mâța are 4 picioare. Bravo! Câte urechi are mâța? Mâța are 2 urechi. Câte aripi are mâța? Mâța nu are aripi. Ce mănâncă mâța? Pascule! Mâța mănâncă vrăbi, lapte, pâine... Așa? Carne, slănină... Gata, ajunge când ne lasă gura apă de atâtea bunătăți. Copii, poate mâța să meargă de la masă până în fundul clasei? Da! Atunci țineți minte, mâinile la piept. Cine poate merge singur de la un loc la altul se numește ființă. Cine poate merge singur de la un loc la altul se numește ființă. Ailenei, cartea-i ființă? Cartea nu-i ființă, domn pastor. Cum, cum, cum? Nu-i ființă! Dar n-a mers de la catedră în fundul clasei? Cine știe? De ce nu-i ființă cartea? Stan! Nu, pentru că ați aruncat dumneavoastră, domn văstor. Așa-i. Vedeți, măi copii, cartea nu-i ființă. Dacă o închizi, îi lucru. Dar dacă o deschizi, îți vorbește. Dar o să pricepeți mai târziu. Văzutați tren? Da! Cum face trenul? Trenul-i ființă? Nu! Dar nu merge și el singur dintr-un loc într-altul? Vlad? Nu! De ce? Mâna mecanicul. Dimitriu! Trenul nu merge singur, îl mâna mecanicul. Bravo! Așa să faceți și voi. Mai întâi să vă gândiți bine și numai apoi să vorbiți. Bravo, Dimitriule! În pauză să vii la mine, îți dau acadea. Ce faci, mamuța ta? Mama mea coase cămăși pentru mine, domnule. Ia pe ce? De ce ești, mă? Musca să n-aud. Care-i persoana întâia din zicerea aceasta? Eu, domnule, pentru că eu am vorbit. Și a doua? Matale. De ce? Pentru că cu mata am vorbit. Și a treia? Ia? Bă, cine știe? Știu eu. Ia. Știu eu, domn învățător, a treia. Mama, că despre dânsa am vorbit amândoi. Bravo. Ia întreabă-mă și după mine ceva. Domnule, ce face cu coala matale? Ei, beșteleu, feșteleu, că nu pot să zic văleu.
Și cuvântul s-o dus ca fumul sus. Lasă-mă bine lui Paia. O poveste, domn pastor, o poveste! Bată-vă pârdalnic ca să vă bată de băieți. Dar voi ce sucotiți, că e o sac fără fund? Că-și dintr-un sac de făină, dacă ești tot ei să mântuie făina. Și că a fost odată un moș și o babă. Ești dispus să faci filozofie, domnule Rubin? Cine a scris asta? Domnul Eminescu. Acum a ieșit. Uf, nu mai știu omul unde să te caute. Ce e, Năchiescule, arde? Arde, arde, că mâine trebuie să ne prezentăm în fața comisiunii pentru manuale. Și dumneata umbli flaura. M-am săturat tot umblu după matale pe toate coclaurile. Rămâna, frate. Las-o, Zahei. Bine ați venit. Ileana, unde-i? A plecat. Unde să plece? A zis că la mama aia dumneai. Și a zis că nu se mai întoarce în vieși. Bă, locul Florii Hiram. Unde a rămas? Nici o faptă părmată! Bun, ticălosul și mangosâtul. Încă sărânja la mine câteodată și-mi trăgea cu măsaua. Apoi doar eu nu-s de cele de care crede dumnealui. N-am sărit peste garduri niciodată de când sunt.
Cum bine ți-ai pus boi în pluc, apoi află că ai să-i scoți fără coarne. Ei, stai cu metre, că te-o-i dopsălaiu. Ia-am ieșit și noi ca gândași la soare, că destul ne-au șficuit cele vânturi toată iarna prin crăpăturile școlii. Spuneai o poveste? Da, a capri cu triez. Știi multe de-astea? Vorba și ea, fiecare pentru sine croitor de pâine. Câte să fie? Câte paie în claie? Ar trebui să le scrii. Pe cine să intereseze țărănile astea? Pe oricine? Pe mine? Continuați. Da. Dimitriule, zi! Și apoi ține minte tu, copchile, ce-ți spun eu? Când i-a mai da lui nas miroas pe aici, apoi las. Numai tu, să nu cumva să te răsufli cuiva. Încă nu și-au dat drum. Acu o să slobozesc. Pe mine vă rog să mă scuzați. Hai, sus! Prietele de aici, tu de prietele de acolo, și rămâi aici în casă. Asta. Și când vine fecioare acasă, și zi mă mucabri. Rămâi aici în casă. De mâncare? O șapă, un usturoi, o bucată de măligărește din poliță. Ajunge pentru o nevastă tânără ca tine. Lapte, brânză, unt, ouă. De-am putea sclipui să le ducem la piață, să facem ceva parale. Că-și casa s-o mai îngreuiat cu un mâncău. Că-și casa s-o mai îngreuiat cu un mâncău. Tinco, iată, uite cine a venit. Greu te-am mai găsit. Căți! Avem musafiri? Bine ai venit în împărăția mea. Trimis al întunericului. Ia spune și-au mai scorni luminățile lor. Citește. Onorabile, din motivul înaltă ordonanță numărul 1601, am onoarea, vă face cunoscut că sunteți oprit la lucrarea diaconiei pentru totdeauna până veți da probe de îndreptare într-o aceasta. Mă, tu când citești nu te bâlbâi. Da. Când citești nu mă îmbâlbâi. Va să zic că sunt oprit pentru totdeauna până când mă îndrepta. Fugi, Vasilică, ce ai făcut aici? Se pare că pisicile nu au ocolit. Ia, du-i-l. Cum așa? Uite așa. Tinco, ia, așa să bucatele. Nu știu dacă pot să rămân la masă. Ba, poftim, pungă la masă, dacă ți-ai adus de acasă. Bine. Cu cuiul o să-ți rămâne pentru totdeauna până când s-o treci. O mai vedea noi. Mai dați-vă boalilor, că numai sufletul meu nu v-ați băgat. Of, mi-ai umplut casa cu hârțoaje. Nu-i treaba ta. Dar unii mă întorc numai hârțoaje și terfeloaje. Bine zicea și ne zicea că muiera nebătută ca moara neferecată. Ia ca tac. Lasă-l mai toată lumea. Hai. Ia ca miau. Ia ca miorlau. Am să-l mai și nu-ți dau. Miau. Ei, Ghebes,
sau dacă dorești, matale, o pintișe. Măcar păzește-le. Ai călcat de o tocăniță. Domnișorul Constantin. Mă, băiete. Ia vino cu așa. Bă, și-ai crescut, mă. Ia-mi ce înseamnă școala fiilor. Constantin, îl cunoști pe Bădia Hulup. Sănătate, prietenul bădia. Nostru, afarul nostru, Hulup. Dacă nu vă știți, faceți cunoștință. Da, chipeș, mai ești. Măi, ești furt? Constantin. Cu tapa în jagă. Teoricăi zâzele. Sunt boierii, m-am găsit. Ia, treci în casă. Hai, Ioane. Și tu? M-am săturat de voi până peste cap. Să nu-ți aud gura. Ia taci din gura. Ia tacă-ți gura, măi jerilă. Că... Ia taci din gura, măi jerilă. Ce să facă, vrei? Ia te mocoșește prin cele terpeloaje. Dar și-ți crie cu rădușel fel de fel de pleacuri pe hârtie. Nici pe mâncare n-o pus gura. Că tăie că de... Nu mănânc. Cal bătrân să înveți să merge în puiestru. Bădie, mă las pe gubaș de scris. Hei, te las pe gubaș. Trudez de o săptămână și degeaba. Asta e bine. Așa e bine. Fără trudă nu iese nimic. Încearcă să scrii cum îmi povestești mie basme. De povestit sau năzdrăbăniile dumitale din copilărie. De scris e greu. Bădie, eu n-am întâlnit în viața mea pe cineva care să povestească cum povestești domnia ta. Crede-mă, ai har. Asta nu-i puțin. E greu de scris, bine. Uite, mai bine mă așez aici. Mă așez aici decât m-am putut de scris. Ești scriitor fără să știi. Nu, ne dușesc de dimineața până seara și vorba tincă-i. Nu negrez nici o jumătate de pagină pe asta și... Sufletul trebuie muncit. Așa cum muncești pământul dacă vrei să culegi roadele, bădie. Știu eu ce să mai zic. Știu eu ce să mai zic. Hai. Hai. Ceilalți, iată că zburăm băjerile când ai făcut capul călindar. A dracului ghioaie mai ești tu. Mine te duc la junină. Pe mine? Și scau de acolo cu țărăniile astea. Bădie, unde pleci? Nu pot, bă, să-mi ai. Nu pot, ia uite așa pe pișoare. Hai cu mine. Ai și lume subțire, cum să mă bag eu acolo? Hai. Ah!
Am fost la domnul Melnik, i-am citit și azi că e bine. Prost pe prost se laudă. Ce Cristinco, ce fac eu seamănă scris de omuri, o prostie să râdă șcurșile. Vorbesc cu tine oricum îți tot aia. De ună zi am citit la junimeaș. Toți au zis că e bine. Dar eu nu pot să cred cum să fie bine. Un prost, un ghiorlan ca mine îți poate scrie. Cum o faci? Cu afumătură. La asta știu că te pricepi. Da, cum s-ar zice, am și o lecuță de talent, nu? Știința, mă, Gabri, prostia asta în cap. Eu de toți ăștia care se vârtesc pe aici numai de asta vorbesc. Talent în sus, talent în jos. Tinco. Și? Dacă nu-i foc, nu iese fum. E asta e acum. Doamne, cât-s de folos. Ți-are și fumurile din cap, vre. Tinco, mamăliga. Aliu, Ioane, mamăliga. Aliu. Vasiliule, de ce n-ai venit la școală? Am fost bolnav, domn învățător. Dar ce ai, copile? Am junghi, domn învățător. Unde? Uite aici, când mă apucă nici nu pot să răsuflu. Să vii la mine să-ți dau ceva să-ți treacă. Ia vino să te pupi moșucu. Stai acum. Ce-i, mă, spărietule? Da. Ce bucurii mai duci pe ziua de azi? Nu m-ai văzut? Nu te-am văzut? Ce spun? E taină. Bine, bine, du-te că ies. Copiați exercițiul de la pagina 30. Îi supraveghez. Prostul, mă, nu-mi faci. Dă-mi căciula, lasă. Măi, ce faci tu ca adunșorile după tine? Pușcă-le. Auzi, nu mai am nici o treabă cu voi. Cine e scos din diaconie, trebuie scos de la școală. Așa zic moralicește reguli. Mă, tu știi ceva? A căzut guvernul. Bucuria nebunilor. S-a bătut de peșă la București. Te-au dat afară pentru fapte compatibile, incorrigibile, domnii Surtel. Nu vie bine. Mie îmi pare tare rău. Chibrituri. Pofți. Nu sute? Nu. Tutun la gme? N-avem. Dar ce aveți? Tabac de uși. E mucet. Pofți altul. E spart la colț. Pofțul ne spart. Ioane. Ce, Ileana? Ți-e greu? Roagă-te, Ioane. Ia să ne rugăm așa cum știm noi. Domnule ministru, văzând comunicatul din monitorul numărul 155, am fost dureros surprins de a mă vede și de dumneavoastră condamnat, fără să fiu ascultat, și eliminat din corpul de învățători, fără să fi fost supus judecății pe cum cere legea instrucțiunii publice. Ia lipsiți de aici, diavolilor! N-avem! Păi eu ziceam că... N-avem! Chibrituri! N-avem! Sunt la boierile. Cum te cheamă, măi, flăcău? Mița Brehescu.
Și unde te duci? Le scot un fir de liliac. Iată-l, îl răsădesc în poartă. Dar de ce nu s-a dus taică tu? Bălăște, boierule, de mult. Și maică ta? Moartă. Și tu ești capul familiei? Așa s-ar zice. Ia vin un coas. Urc în sali. De ce nu ești la școală mâiniță? Învățăm la miercurea și vinerea, că nu-s clase destule. Ne rânduim și cu încălțările. Care-i școală? Aia. Văd că e mare. Mare, dar stă și domn primar întrânsa. Boierule, dacă se prinde și înflorește luna mai, îți aduc un mănânc întreg. Hai, intră, intră odată! Oleu, intră mai repede, curășește copilul! Uitați-ne, noi căutăm școală. Asta-i! Oleu, dar n-ați fi cumva domnul revizor? Tași, mamă, tași odată! Dumneavoastră să fie domnul revizor! Noi căutăm școala. M-am luat cu treaba și școala asta-i! Dumneata cine ești? Nevasta primarului. Și învățătorul? Tot eu, adică... Adică... Îi țin locul. Știți, știam că veniți. Bărbatul mi-a aranjat totul la taica Stere. Dumnealui e domnul Creangă, institutor la liceul cel nou. Cred că ai auzit de manualele dumnealui. Luați, luați. Elevii unde-s? Păi dacă e jer. Mai am o întrebare. Voi v-ați mutat în școală sau s-a mutat școala la voi? Păi... E, ce se aude? Vin de la telegraf. Guvernul domnilor voastre... cam stă să cadă. Și mai avem o mulțime de socoteli de încheiat. Ce-i dumneata cu Eminescu, domnule Petrino? Nimic ce să am. Doar că nu-mi plac oamenii de teapa lui, care fac lipsă de cărți din avutul bibliotecii. Și eu cu ce sunt vinovată? Când m-am măritat, când aveam numai 14 ani, eram un copil și dumnealui cu 30 mai mult ca mine. M-am săturat de toate astea, m-am săturat! Săraca mama pentru ea era un vis, da, înțelegi, era un vis. Să-și vadă fata măritată cu un profesor universitar. Ea care spăla rufe murdare pe la casă. Toate astea au trecut! Toate astea n-au trecut. Am două fete mari. Nu găsești tu cu minte ca după ce mi-am sacrificat copilăria pentru această căsătorie. Ești îngrozitoare. Ori te desparți de el, ori... eu așa nu mai pot. Cât de mult am vrut eu de la viață și ce puțin îmi doresc acum. Tu nu înțelegi că tu ești numai a mea și că eu sunt aici, lângă tine. Dar ești foarte aproape, doar de neatins. Încoaște rânșiva pe masă. Hai, scoalte! Sarmale cu hrișcă. Precum am fost eu sărac ieri și alaltă, ieri și în an și în toată viața, apoi n-am fost de când sunt. Tinco! Ce? Ia-du sarmalele. Ia uite ce lumină e afară. Părea că printre nouri s-ar fi deschis o poartă. S-a fost. S-a fost, s-a fost. Doamne, cum ai putut să scrii asemenea minunății? Și când gândesc la viața, îmi pare că ea cură încet, repovestită de o străină gură. Și s-astea? Și schie, s-ar male, bre. Ia-le! Doamne, iartă-mă! Tico, sarmalii! Hai, bă, de zi odată ce ai pe suflet. Ce-am pe suflet, ce-am pe suflet. Ia-le! Dacă nu le aruncai eu la mânță, lasă. Uite aici telegrama. Te-or dat afară.
Da. Acu ce fac? Destituire? Pe cel mai mare poet al neamului? Să-l destitui pe Eminescu? Noroc, mă. Și cine? Domn ministru Chițu. Ai și eu îți ministru. Pățicău și valea plângerii. Ține, ține-l, bădeie, ține-l, hop, hop! Vai de păcatele mele. Ai pățit ceva, bădeie? N-am pățit nimic. Vai de oasele mele, că toate s-au rentuit. Mă duc să aduc și restul de cărți. Du-te, Mihai. Du-te că ai unde să te întorci. În împărăția creangă. Din ținutul cel luminat al țicăului cel veșnic. Finco, nu ți le-au mâncat? Mâncat. Atunci ce dracau? Dar ce știu eu? În câteva minute vom avea eclipsă totală, domnule. Da. Da. Sigur că da. Ia butoiul de rădăuți, butoaie cu castraveșiori. Aș vrea să vând niște cărți, domnule Rubin. E păcat. Toată lumea vinde astăzi cărți în târgușorul ăsta nenorocit. Nimeni nu mai cumpără. E păcat. Da,
păzește într-o casă cu 11 mâță. O trecut din iazul noapții și bătița nici acum nu s-a culcat. Tot îi preași în pat când te-ai urcat. Universale. Asta citit azi noapte? Orice ființă organică vie este o adunătură de molecule a căror forță convergează. N-ai prea înțeles. Matale, nu știi că eu stăm greu de cap. Atunci pune mâna pe convorbiri și mai trage o cetanie. Nu de alta, dar viseară îl avem pe Conta în vizită. Grea noapte am mai avut. Bine, măcar că am reușit să ne deșteptăm la prânz ca boieri cei mari, ca aristocrați. Ești dintre aceia și nu știi? Vai de mine, cine a spus asta? Schopenhauer. Ai stați prieten de suflet că mai când vine să-l cred. Există trei aristocrații. A nașterii și a rangului, doi a banilor, nu e cazul nostru, și trei a spiritului. Ce zici de ultima? Mintea mea cea proastă însă așa după ureche. Vorba spirit nu prea se împerechează cu vorba aristocrat. De ce? Nu sună bine românește, poate nemțește. Și mai spune acest prieten al sufletului meu că fiecare din aceste aristocrații este împrejmuită de armata pizmuitori. Bădie, încep să vii acasă. Pizmuitor, da, merge cu aristocrat, dar vorba spirit nu sună bine. La asta e când ne lămurește Tinca. Tinco! Tinco! Ai leu! Și vrei, bre? Tinco, ai în fața ma tale doi aristocrați. Tihlizer, bre. Care s-a deștepta la prânz, să duc să preumble și o să întoarcă flămânz ca lupe, așa că fă mătăluță bine și hamă cai. Da, da, eu te acum mă duc și dau mâțele la potcojit. Doamne, frumos mai e. Pe unde ne preumblăm azi? Eu zic să o luăm la șiric peste șorogari. Pe o vreme ca asta, mai bine batem străzile marginașe. Tot pe acolo. Tot. O să intre lumea la bănuieli. Să intre. Bine, dar numai azi. De mâine te plimbi mătăluță singur pe strada, Doamne Mică. Ioane. Ce-i, Tincu?
Ce? O fata bălănică. Cât? Cât? 4. Neacă-i. Și voi că ești bre. Dar și asta e treabă de femei? Ia neacă-i mătale. Știi că nu pot, încă. Auzi, lasă-i să trească. Unde mănâncă 11, mănâncă și 15. Lasă, ne descurcăm noi. Ioane, Ioane. Păi dacă atât așteptai. Asta e singura mea avere, turma asta de mâță. Ia uite, așa l-ai inovat. Titu, tot seamănă cu el. Titu? Bravo, Titule, iubește-le pe toate, că o fi bună și iubirea la ceva. Da, da, bravo, Titule, bravo. Cât boala dracului. Băi, mă, lasă-le. Dar, dar nu. Bețivului și dracu ies în cale cu o caua plină. Hai, bădie, să vreau. N-ați o frântă, Găța Andresu. Omul simțește locul. Bădie, nu-i de șagă. Bădie! Scrie o poveste. E povește, mare de mie, acum. Bun, Nichifor. Nu e o închipuire din poveste. El era un om ca toți oamenii care a trăit odată. Neamțului. Ioane, da. Ioane, scoală! Da. Ioane, trezăște-te! Ioane, vorbești prin somn, trezăște-te, Ioane! Hai, măi, omule, scoală-te odată! Ce? Stai, Tinco, nu știi. Și? Era și în Poeșna, cu metrialul Moș Dediu, fiind cu mătru mare și băr vodă, căruia Moș Dediu i-a dăruit 49 de mioare, o ochi și numai decât un ochi. Maicilor, ar fi zis protopopul, de ce nu vă astâmpărați în mănăstire să vă cătați de suflet, măcar în săptămâna patimilor? Apoi de cinstite părinte și care răspuns ele cu smerenie, lână asta ne mănâncă păcatele noastre și ne mișcă, tot pișcă. Oamenii în toată hirea vă țineți de prostii la miezul nopții. Ioane, eu mă să mă culc. Hai, băie, zi mai departe. Și odată Moș Nichifor apucă iepile de drlug și crânește căruța și o târăște cum poate până în poiană. Ia ca jupâneșică și raia lui Dumnezeu e aici. Să tot trăiești și să nu mai mori. Ia-ți privighetorile ce has fac. Te vă pustia privighetori să vă bată, că știu că vă drăgostiți bine. Jupâneșcă, știi ce am gândit eu cât am stat lângă foc? Ce Moș Nichifor? Ia după ce i-a dormit nata, să încalec pe apă și să mă repede acasă la mine să-mi aduc un capăt și să curea. Și când s-o zări de ziua, sunt înapoi. Vai de mine, Moș Nichifore, de acum nici nu vreau să mai dorm. Mă dau jos și am să șed toată noaptea lângă dumneata. Dar care e adevărul cu Malca? Ia călupul cel la giupâneșică de acum, parcă e rău de noi. Și de frică s-a lipit de dânsul ca o lipitoare. Ba, păzește-ți treaba, giupâneșică, șezi grișorul unde șezi. Ba, ia ca nu mă mai păzesc, Moș Nichifore. Și-a coborât pe arb lângă el. Și ba unul una, ba altul alta, de la o vreme i-a apucat somnul pe amândoi. Bădii, o poveste, bădii! O poveste! Diavolul, plecați, nu vreți că fac baie! Dar când termin baia, ne spui o poveste! Bădii! Să-i plămesc cu baia, ia plecați de aici! Hai! Nu, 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 nu! Este mai să vă susțineți voi! Ai, bărți și lopac, nu voi omorâne pe voi, lasă! Vă rup chișoarele dacă vă mai prinde aici! Duceți-vă acasă la voi! Știi că e rău zis băcanul? Că nu ne mai dă pe datorii. Cine? Moș Serafime? Da, păi da, și să fac. De când suntem trei la masă, cheltuielile au cam crescut, Ioane. Tinco, de bădia mi hoi să nu te lești, că nu să-ți fac! Te poți cu mine de parcă aș fi om? Păi da, că i-ai făcut poză! Nu te-ai zgârșit la bănuț și să mai fugării mâțele! Iartă-mă, Tinco, natura mea și-a ticăloasă. Așa ziu din fire când mă mâni. Las, păi trage-și pe tine în poză. În chelea goală. Lasă-mă, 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 las
E greu! Cine-i? Iar bre? Păi dacă nu-l găsesc pe domnul Eminescu, de 3 zile îl caut la gazetă. Și ieri și azi. N-a spus dumneavoastră că lucrează acolo? Acolo, acolo. Ia deci stația. Nici pe acasă nu a dat de 3 zile. Când trebuie să fie la tribunal? Mâine dimineață la orele 8. Adu-mi hainele, Tincu. Măi, omule, mă, dar domnul doctor t-au zis să nu ieși din casă o săptămână. Las. Domnilor, e clar, va fi răzbel. Curierul, curierul, discuții în aprinse în Parlamentul Român. Curierul, luați curierul, discuții în aprinse în Parlamentul Român. Care seară te-am așteptat cu mămăligă caldă. Ia uite, domnului Mihai Eminescu, poet. Citește-mi. Eu? Văleu! Ioane! Să vedem. Știind poezioara dumitale, mama nu prea mă lasă să scriu la cavaleri, dar eu... Eu tare v-aș mai opinti! Așa, mămuca zis și că sunt fată proastă și neștiutoare. Bătiță, hai și scrii. Dar și când îi începe a învăța... Ioane, termină! Termină, mă, dale, râs, bătiță, râs! Oameni, sunt subitit pe buruienosul ăsta în eu! Tinco, deschide fereastra să iasă fum din parfum. Când mă cred în rai, fără mălai. Bătiță! Aferimii, hai să vedem dacă mai... Mai este, mai este și tația și de la tribunal. Cum te cheamă? Mihai Eminescu. De câți ani ești? De 26 de ani. Ai mai fost dat judecății și pentru ce anume? N-am fost. Când ați intrat în serviciu ca bibliotecar la Biblioteca din Iași? La 1 septembrie 1874.
Actualul bibliotecar, domnul Dimitrie Petrino, căruia i-ați predat biblioteca, a depus plângere referitor la lipsa mai multor cărți din biblioteca statului. Ce aveți de spus? Domnule Eminescu, mă auziți? Ambiția ieșenilor a mișcat toate inimile. Ce-i bine? Comitetul ce mai are să nevoie de o mare cadă. Nu l-ai spus? Nu te-ai apărat? Să mă apăr? Nu-mi ca dumneata să te lași hărțuit de un neisprăvit ca Petrino. Iacă, o bândiță. De ce nu faci o plângere? O flana din lină și pe ce nu se plânge? Cârpă pentru rând, două cămăși, cerat roșu. E bine de matale că n-ai băie de vârsta frontului. Păi nici dumneata nu. Ca voluntar, mă tem că l-ar primi. Cum vă numiți? Elena Zafirin. O să scoată. Am adus asta, să bândă tot. Foarte. Sunt veritabile? Ba bine că nu. Bine, dar aici e o avere, doamnă. Da. Și? Armată. Eu zic să mergem la primărie, doamnă. Să-l facă un inventar. Noi nu putem. Hai, veniți. Ajungi să-mi scrii, băieți. Da, vezi, poate uiți să-mi trimiți ceva bani. N-am ți-o. Hai, lasă că ai și debitul care îl ține acum Zahei și leafa și manualele. Te cine îmi ține mie sub oteala? Hai, drum bun și ai grijă de tine. Hai, du-te. Uite că m-a luat cu frică. Astea sunt emoțiunile coborâte la stomac. Du-te tincoșa, drum bundița. Care bundiță? Cum care, că numai una am. Aleu, Ioane, dar bunda ta e la plevnă. Te pomenești că ai dat-o de pomană la societatea doamnelor din Iași și m-ai lăsat dezbrăcat. Da. Lipsoși tincu că strag o păruială cum scrie la carte. Aracan de mine să n-ai poate de muiere cu idei. Acum pun mâna pe un retevei și nu știu ce-ți fac. Le-am adus. Atunci să începem. Ba, dacă ți-ai mințile acasă. Sunt și nu sunt, Ienăchescule. Mi-a plecat băietul voluntar. Ăsta nu e un lucru ușor. Ei, atunci să lăsăm. Nu, să nu lăsăm. Fiecare cu războiul lui. Păi greșeale nu. Citești, citești. Din in ca și din cânepă, tot pânză se face. Din in ca și din cânepă, din in și din cânepă. Cum se pare mai bine? Dar mai două n-ai. Din in ca și din cânepă sau din... Nu te strâmba, Ienăchescule. Limba nației trebuie să fie în carte de școală, ca izvor și limpede. Ca și izvorul? Ca și mai curat, ca și izvorul sau decât izvorul. Mamă, din in ca și din cânepă. Sănătate. Din in și din cânepă. Bună ziua. Din in ca și din cânepă. Mi s-a făcut foame, tincoș, bădița Mihai nu mai vine. Acum o fi trecut de Poduiloaie. Și să caute bădița Mihai la Poduiloaie. Fiu tu, omule, în drum spre front. Următoarele obiecte. O canapea de mamă, un fotel îmbrăcat cu lips, o masă pe lemn. Dar, Ușor. Aș vrea să apară asta, revizia. Vă rog frumos, a apărut o dare de seamă despre teatru. Da, și? Pot să-l iau? Da, posibil. Aș putea să știu cine a scris-o?
Nu era semnată? Domnul Goldstein, încolo, dincolo. A scris unul gras și urât. Da, dar despre mine a scris bine. Sunteți cumva actrița de Spineanu? Dar de unde mă știți? Anunțul cu loteria, vă rog. Dincolo, domnule, dincolo. Ați scris dumneavoastră? Nu. Am încercat să scriu cronică de teatru, dar m-am trezit cu un vraf de scrisori în care mi se spunea că o să-mi ia foc casa. Dar domnul care a scris poate vine? Poate. Valvine. Da. Să trăiți, domnule director. Bună ziua. Domnule Eminescu, aș avea o treabă cu dumneata. Da. Primarul orașului, domnul Bastia, a fost atacat în Staua României și te-a jucat pe dumneata ca om de condei să scrii câteva rânduri în apărarea lui. Dar nici nu cunosc pe domnul Bastia. N-am niciun fel de opinie, nici bună, nici rea despre dânsul. Uite ce-ți propun. Scriu eu articolul, dar semnez dumneata. Nu accept ca stilul cuiva care nu știe să scrie să fie luat drept stilul meu. Asta nu. Domnule Eminescu. Nu mai vreau să fiu amestecat în nicio troacă cu nimeni. Și mai ales nu țin să mă însușesc greșelile de ortografie ale unui advocat în mâna a treia. La urma urmei nu uita, sunt directorul tipografiei. Și nu șer un lucru gratuit. Poftim, salariul dumitare pentru jumătate de lună. Nu vă mai rușine de nimic. Omul ăsta e nebun. Am să-l dau afară. Faceți din oameni cum se cade și așezați oameni care nu mai pricep nimic din ce se petrece în jurul lor. Dar pe dumneata cine se mai înțeleagă? Îmi pare rău, la gazeta stă să ias. Bine. Bădie, Mihai, iartă-mă să-l spun, dar nu faci bine. De ce nu fac bine? Ce era dacă îl udai? Doar nu mă cunoști de el azi. Nici nu laud, nici nu jur fără de mei. Laudă-l peste măsură, poate să rușina. Politica lingăilor, las-o pe seama lingăilor. Ce e omul? Domnule Minescu, aveți o citație la tribunal. Mâine dimineață la ora 9. Îți arde casa, domnule? Dumnezeu să te înzilească, Ionică, dragul mami. Să-ți dea toate darurile lui cele bogate. Dacă te purta, cum văd că te porți de-o vreme încoace. Și dacă m-ar fi bătut mama cu toate gardurile, și dacă m-ar fi aluncat de la casca pe un străin, tot n-aș fi fost așa de umilit în fața ei ca atunci când m-a luat cu binișorul. Doctor Mihai Seminescu, veșnic doctorand în multe științe nefolositoare. Fost bibliotecar când a și prădat biblioteca. Fost revizor la școala de fete. Fost redactor, un șef al foii vitelor de pripas. Fost!
Fost! Fost! De vorbiți mă fac că n-aud. Nu zic ba și nu vă laud. Lănțuiți precum vă vine, nici vă șuier, nici vă aplaud. Thank you.
Degeaba vii, degeaba te duci. Poftiți-mi vagoane, vă rog. Mihai, fără tine rostul meu piere. Buddy, astăzi dulce verii, nu-mi cap între bărbați. Nico! Ce trebuie? Ce-mi trebuie? Ți-am zis eu că iar te întoarce boala. Mă întoarce oricum, că-i fără leac. Tinco! Și? Adu-mă pe Bălănica. Da, și vrei cu ea. Vreau să o văd. Nați-o. Asta e Bălănica? E Bălănica. Fisa, mă, s-a murit de mult. A murit. Cum? Dar parcă a văzut cineva mâță răpusă de moarte bună. Aici stea să mistui și atâta tot. A murit. Las că știu. S-a fugărit nevasta și a adunat tot prin veșin. Eu de cam în două s-a făcut fuma cu șa. Tinco! Nu cârti! E bine rândul la toți. Ce Tinco, când noi mai fi eu? M-am mărit. Toată viața mi-am dorit rochița albă. Deci e adevărată vorba aceea din poveste. Care din el, Ioane? Că de acum nu mai e mult până departe. Ioane, eu am niște fasole boambă și niște cărnați. Afumați, Ioane, vrei? De când o pleca bădița Mihai din Nic, nu-ți mai arde. Poate uiți și că mâine excursiune. Lată peste lată și peste lată îmbujorată, peste îmbujorată crăcănată, peste crăcănată limpezeală, peste limpezeală gălbeneală și deasupra uduleț. Chișchișitoarea mea. Ioane, nu ți-am zis eu chiar te ajunge boala. Să știi că eu ți-am pregătit. Ți-am pregătit butoi, o cof, un crop, cum simți că te ajungi? Aleu, era să uit, la două, o zis că vin să te vadă seminariștii de la Neamț, la patru fetele și alea de la școala normal. Ioane, nici la moaștele sfintei Paraschiva nu e atâta foială ca la noi în casă. Da, și moară neferecată și adu fasolea. Ți-a venit gândul cel bun, Ioane, intrasem la bănuieli.
Oh! Am greșit drumul. Întoarcem. Coborâți! Coborâți, domnilor! Poftiți! Hop! Ce are bădia de este așa posac? Las că-l fac eu să vorbească. Domnule Creangă, de ce nu dai folosință rețetei mele și te îngrași ca un porc? Nu m-a prins. Domnule doctor, dimineața mă trezește un abur de zamă de găină cu tăiței și sarmale de crupe și slăină afumată. Și mă îndestulesc cu două strechi de zamă și oală de sarmale. Cred și eu. După care ies la preumblare și la crâșma lui Țirul nu strică pe deasupra un pui, tăvăli prin mujdei, o pastramă perpelită în hârb la foc domol și o mămăliguță de șele se întinde de la mână la hârb și de la hârb până la gură. Trupite cu un cofăiel de vin, mama bine se așează până la Boltareș, unde înșe plășintele moldovenești cu poale împreună. Și când ajung acasă și văd masa întinsă, mațul și el nesătul în veac al omului își cere umplutura. Iar? Și după un somn de șele popești, ies afară și-i dau folosință și rețetei dumitale. Cred că ăsta te pocrește cu o vorbă de teostură săptămână. De ce, domnule Creangă? De ce? Ce e, Coniță? De ce a plecat? Unde l-ai ascuns? N-ai scris, matale, în convorbiri? Am văzut că această lume fără de tine nu-i pustie. Astea-s copilării. O să-l caut, să știi. A, cui departe? Ce-i, bădie, ți-e rău? Nu. Mă gândeam și eu. Și ne-am fost și unde am rămas. M-am despărțit de satul meu. În lumea dumnealor n-am ce căuta. Am rămas singur, singurel cu poveștile mele. Despre care se vorbește prin târcă nici n-ar fi ale mele. De... apa, focul și gura oamenilor n-ai cum să le oprești. Asta-i, doamnă. Fiecare cu ale sale. Oh, bădie, bădie. Ne pregătim de plecare. La trăsuri, domnilor. La trăsuri, domnilor. Poftiți la trăsuri. Stă-mi mâna, boierule. Ce faci, mă, Niță Brehuiescu? E, boierule, n-ați mai venit. De mult a Feliliacul. Celălalt boier unde e? Departe, Niță, tu mă îmbucurești. Ce faci, taică, tu? S-a prăpădit săracul. Și ăștia-s frații tăi? Acu chiar mi-s capul familiei. De asta e o leacă. Ia, Niță, ia asta. Păi ce faci, domnule Creangă? Ce faci acolo? Să rămână, boierule. Să înveți carte, măniță. Tot să învățați. Și ce rezolva cu asta, domnule Creangă? Nimic. Nimic. Ce-i, bădie? Ți-e rău? Nu. Dar simt că s-apropie. Filipaș, întorci-l, duci pe domnul Creangă. Doamna Veronica, vă rugăm. Vă rugăm. Poftiți aici. Veniți aici, doamna Veronica. Vă rugăm, e loc. Bădii ai, și cu Bucureștiul de ai uitat cu totul ieșul nostru și loropsit. Te așteptăm să vii, din ca a pregătirii toate. La ieșnije frumos de azi noapte, încât s-a făcut drum de sanie. Vino, frate ai, că fără tine sunt străin. Din că ai închis poarta. Da, închisă, deschisă și nu să-ți mai cași pragul.
Și voi, și voi! Sănătate, copii, la mulți ani! Câineanu, să măiești! De ce oia nu spănești? Să vă dea domnul tot ce doriți! Să trăiți, domn Creangă! Mulți ani! Să mulți ani, domn învățător! Mulți ani, mulți ani! Nu spălește capul de pragul de sus, nu-l vede pe cel de jos. Unde vezi tu prag, Ionică? Păi verde, păi mărunte, vin cu capra de la mântă. Cu ce trebuie pe aici, moș Nichifore? Am venit să te iau. Unde, moș Nichifore? La Humulești, copile. Nici frumos până la 20 de ani, nici cu minte până la 30 și nici bogat până la 40 nu m-am făcut. Dar și sărac așa ca anul acesta, ca în anul trecut și ca de când sunt, niciodată n-am fost.